Salut, prieteni, și îmi pare bine că vă am alături într-o nouă expediție pentru găsirea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit pe traseu. Prima țintă, ca să zic așa, ar fi locul unde data trecută, ați văzut, am găsit tuburile acelea de 792 Mauser, bineînțeles trase de o mitralieră ZB30. Deci, teoretic ar fi un cuib de mitralieră, deși ați văzut locul nu prezenta urme gen tranșeu sau groapă, adăpost, ceva de genul ăsta. Pornesc acuși spre locul respectiv și toate cele bune. Ne revedem la primul obiect găsit. Salut! Salut, prieteni! Ia uitați ce am găsit. Uitați în groapa aia de acolo. Vedeți cele două gropi unde am găsit tuburile precedente și groapa de aici. Așa. Uitați în bulgările astea de pământ. Deci un alt tub 792 Mauser. Da, se pare tras tot de o pușcă. Da, deocamdată nu se vede foarte clar, bineînțeles am să-l curăț și la o fotografie vedem ce alte informații ne oferă. Salut, prieteni, uitați ce tocmai am găsit. Uitați în locul unde am găsit primele tuburi, locul unde am găsit tubul de mai înainte. Așa, și uitați tubul ăsta care tot de la un cartuș tras. Un tub Mauser, dar uitați ce formă are, ciudată, și nu l-am adus eu în forma asta. Deci a fost tras și după aia calcat, nu știu. Uitați. Da, interesant. Deci destul de aproape de suprafață. Cine știe?
Salut prieteni! Ia uitați la ce ne revedem, n-am mai comentat tuburile anterioare, ați văzut și voi. Dar uitați, pe ăsta în groapă aici, gropițele sau gropile unde le-am găsit pe celelalte, pe primele le-am găsit cam pe acolo, așa. Deci aici a fost o zonă unde s-a tras cu pușca, cred că în direcția aceea, așa. Ia să vedem. Da, și o caracteristică am observat, cel puțin la ultimele tuburi, vedeți, gâtul tubului turtit puțin, adică oricum este vizibil. Vedeți aici, așa. Dacă ați observat și la o parte din cele anterioare, prezentau aceeași, cum să zic, caracteristică sau, ca să zic așa, o amprentă, deci gâtul turtit. Și probabil că au fost trase de aceeași armă, dar ce armă? Pentru că și la ăsta, din câte se vede puțin, a fost tras de o pușcă, cel puțin aparent. Probabil Kar 98K, Mauser, nu știu, sau VZ-20. Salut prieteni, ne revedem la aceeași grupiță de mai înainte. Ia uitați, practic în același loc unde am găsit tubul anterior. Uitați-l și pe ăsta. Pare puțin turtit aici la gât. Celălalt era turtit puțin mai mult, să știți că nu le-am turtit eu, nu când le-am scos sau cu cazmaua, rămânea urmă, nu. Da, cred că tot un 792 Mauser, tot tras de o pușcă, din câte se vede, așa. Da, interesant. Deci, uitați, încolo, așa unde le-am găsit pe primele, așa, și aici, ultimele 2-3. Aici s-a tras bine cu pușca. Ori ZB VZ-24, ori Mauser Kar 98. Salut prieteni! Tot la groapa, sau mai bine zis gropița de mai înainte, mai sunt semnale, uitați. Ia. Deci astea clar sunt tuburi. Chiar sunt curios dacă tot din astea germane, pe 207 sau oricum zona asta, aici s-a tras puternic. Salut prieteni, ne revedem la tubul pe care ați văzut că tocmai l-am găsit. Din păcate gâtul este foarte fragil, n-am înțeles de ce. De obicei la tuburile astea Mauser 792 nu erau problemele astea cu gâtul cartușului. Dar da, oarecum ciudat.
Dar ce e deosebit la tubul ăsta, vedeți, tras de o pușcă, probabil VZ24, vedeți? Este un tub Sellier Belot 1925. Da, interesant. Nu departe, vedeți, de locurile unde am găsit tuburile precedente. Salut, prieteni! Ia uitați ce tocmai am găsit. Foarte interesant. Un cartuș. Pare să fi fost un cartuș. Da, de data asta întreg. Dar deteriorat, nu știu. Chiar n-am mai... sau l-am deteriorat eu cu cazmaua când l-am scos. Ia uitați, da, e foarte interesant. Este un Sellier sau cum se spune, Sellier Belot. Așa. 1900. Ia da, tot 1925. Prieteni, ia uitați ce am găsit acolo, la distanță nu foarte mare de locul, sau mai bine zis locurile pe unde am găsit tuburile anterioare. În jurul acestui copac, practic, ia uitați. Un alt tub, 792 Mauser, tras tot de o pușcă, probabil Kar 98 Mauser. Da, interesant. Și ce e mai interesant, adică eu zic că este interesant, nu am găsit deloc tuburi Mauser fabricație românească, adică știu, pirotehnie armatei, copșa mică cu gir. Numai germane, asta P207 și iugoslave. Da. Eu zic că este interesant, având în vedere că aici s-au dat lupte în 1944 între români și sovietici. E posibil să fi fost și ceva trupe germane pe aici, din câte am auzit, dar nu știu, investigăm. Da, interesant.
Salut, prieteni! Ia uitați la ce ne revedem. Undeva în, aș putea spune, un fel de no man's land. Într-o mică zonă pe unde cred că n-am mai trecut, dar nu departe de locul acela care am zis la început că era ținta expediției de azi, prima țintă, adică locul unde am găsit tuburile acelea trase de mitralieră. Dar uitați ce am găsit aici, un tub tras de o pușcă, tub 792 Mauser. Interesant. Și oarecum e interesant că pe aici nu prea se văd urme de știu, tranșei, adăposturi, știu eu, ceva de genul. Pur și simplu s-a tras, probabil în retragere, nu erau construite, adăposturi nu erau pregătite pentru defensivă. Da, interesant. Salut, prieteni! Ia uitați ce am găsit la niciun metru de loc unde am găsit tubul de cartuș Mauser și bucata aceea de driving band de la un proiectil. Uitați, ceva ce pare să fi fost o lingură, cel mai probabil, nu? Așa. Da, mare locul nu e de sus, probabil că a fost din... Cine știe, din fier, nu cred, un aliaj ceva cu fier sau nu, oricum, vedeți, e foarte corudată, bucată. Dacă recunoașteți cumva modelul, vedeți cum are coada aici. O lingură mare, deci probabil o lingură de borș, ceva, de cine știe, de ciorbă. Da, vedeți că are aici șanțulețul ăsta, are aici unde venea mânerul. Modelul ăsta. Dacă recunoașteți, aveți informații despre acest model de lingură, nu ezitați să scrieți în comentarii. Chiar sunt curios dacă e să fi fost de atunci, cine știe. Salut, prieteni! În sfârșit cred că am ajuns la locul de care v-am zis, unde am găsit data trecută tuburile alea de 792 Mauser trase de mitralieră, sau cel puțin așa cred. Ia să vedem. Și un tub de Mauser. Nu-mi dau seama exact. Am să-l curăț și o să vedem.
Salut, prieteni! Ne revedem tot în același loc. Vedeți și voi cum am săpat tuburile care au rămas negăsite de data trecută, trase de mitralieră. Nu l-aș fi comentat pe asta, dar ia uitați, un tub tot, da, 7,92 Mauser, dar din fier sau oțel, din cum a fi fost ruginit. Și pare, ce interesant, pare tras tot de mitralieră, deci probabil aceeași armă sau cine știe. În orice caz, aici, pe o suprafață nu foarte mare și puțin în partea aia, s-a tras puternic cu mitraliera ZB-30, s-a tras încolo, dincolo veneau sovieticii.